gândit la un nou horoscop săptămânal. Avem multe de făcut săptămâna aceasta, sunt multe aspecte la orizont care o să ne pună pe toți la încercare, dar de săptămâna aceasta vreau să introduc chiar în cadrul horoscopului cele două mini rubrici pe care le găsiți în acvaria.com, și anume afirmația săptămânii și rugăciunea săptămânii. Vă invit și în site să le vedeți, ca să le citiți mai pe îndelete, să meditați asupra lor mai profund, pentru că fac parte din vibrația acestei săptămâni. De exemplu, afirmația acestei săptămâni sună așa. Sună invers, dar o să vedeți și pe ecran sau în site-ul acvaria.com, le veți vedea ca imagine foarte clar stabilită. Și afirmația săptămânii pe care o putem spune pentru noi, pentru a ne încărca pozitiv, pentru a începe săptămâna în forță, sună așa: am încredere în procesul vieții. Da, nu întotdeauna avem încredere că ceea ce ni se întâmplă este ceea ce merităm noi la un moment dat. Poate uneori suntem supărați și ne ridicăm și spunem: de ce mi se întâmplă lucrul ăsta? De ce acum? Uneori nu noi știm ce este mai bine pentru noi. Deci dacă un lucru nu ne iese, poate că e mai bine că nu ne iese. De aceea trebuie să avem deplină încredere că cineva deasupra noastră știe mai bine decât noi ce e bun, când e momentul, dacă merităm un lucru, dacă ceea ce vrem noi musai duce undeva. Deci să avem încredere în procesul vieții, că lucrurile merg așa cum trebuie, așa cum e mai bine pentru noi, în forma optimă, chiar dacă poate nu e așa cum vrem noi acum. Altcineva știe mai bine pentru noi ce e bun. De aceea, afirmați-vă în fiecare zi acestei săptămâni: am încredere în procesul vieții. Am încredere în procesul vieții. Am încredere în procesul vieții. E o mantră pe care o puteți repeta pe parcursul săptămânii, astfel încât sunteți deschis de fapt la ceea ce se întâmplă. Că sigur duce acolo unde trebuie, mai bine decât v-ați fi gândit voi. E, și am și o rugăciune, dacă ați văzut în site rugăciunea săptămânii, este un mesaj pe care Arhanghelul Mihail îl transmite în fiecare săptămână și de data asta el ne transmite: lăsați teama acum. Am să vă invit în site să vedeți și rugăciunea pe care puteți să-i o transmiteți Arhanghelului Mihail, ca să vă ajute să vă eliberați de ce nu vă priește, că, de fapt, rolul Arhanghelului Mihail este acela de a tăia niște corzi care ne țin legați de ce nu ne priește. Amintiri, relații, joburi, locuri care nu ne mai priesc. E, și ne îndeamnă Arhanghelul Mihail în această săptămână să lăsăm teama, adică să lăsăm acele ancore în spate și noi să mergem mai departe. Că temerile noastre de acum sunt legate de fapt de eșecuri de odinioară, de ce n-am reușit să lăsăm în spate acolo și tot ne întoarcem. Lăsați teama acum și mergeți mai departe cu toate corzile care vă trag sau vă țin pe loc, tăiate chiar de Arhanghelul Mihail, dacă îi o cereți. Haideți să vedem acum și fiecare zodie ce lucruri primește de la auspiciile acestei săptămâni, dar înainte de asta am să o rog pe Ava să vă spună câteva lucruri. Bună! Am o veste extraordinară! Ne apropiem de numărul de 10.000 de abonați, pentru care vă mulțumim! Dacă nu ești printre abonații noștri, te invit acum să dai click pe clopoțel și pe butonul abonează-te sau subscribe pe care îl găsești imediat sub acest video. Pentru voi, berbeci, este o săptămână obositoare din multe puncte de vedere. Nimeriți în mijlocul unei mari dezordini. Ori viața voastră e un pic haotică și trebuie să faceți ceva, să reorganizați totul pe un teren cât de cât mai bun. Că așa vă complicați singur viața. Poate v-ați băgat în prea multe direcții, poate v-ați asumat prea multe responsabilități și cel puțin în această săptămână o să ajungeți într-un moment de vârf al atâtor sarcini asumate, de voie sau de nevoie, în care clacați.
Puteți greși pentru că n-ați putut să spuneți nu. Și asta este un lucru foarte important, că uneori mai trebuie să și refuzați niște sarcini, uneori trebuie să mai pasați și la alții. Nu înseamnă că faceți asta ca să scăpați voi, ci ca să nu vă complicați prea mult viața. Aveți tendința de a vă asuma prea multe. E, aveți nevoie în această săptămână de ceva care să vă scoată din această dezorganizare totală. Bineînțeles, trebuie să începeți cu ceva, măcar cu un lucru pe care să-l puneți la locul potrivit, măcar un nu să spuneți la un moment dat, pentru că așa veți reuși să vă eliberați încetul cu încetul de niște piedici, niște ghiulele de picior care nu fac altceva decât să vă țină pe loc și în loc să evoluați, vă măcinați singur în propriile frustrări că nu puteți. Neputința poate fi mare în anumite momente și atunci e bine să, unu, să faceți ordine în viața voastră și puteți începe cu ordine pe birou. O să vedeți ce bine vă face să faceți ordine pe propriul birou. Așa, încetul cu încetul, duceți organizarea, ordinea, curățenia către toate palierele vieții și să învățați să spuneți nu. Asta e al doilea punct pe care ați putea să-l faceți săptămâna asta. Să învățați să spuneți nu, nu ca să-i faceți cuiva în ciudă, ci ca să mai refuzați pe o agendă deja încărcată, pe o viață deja complicată, unde să mai puneți niște sarcini în plus, unde să mai faceți loc de ceva care ar putea să apară. Iar al treilea mare lucru pe care îl puteți face săptămâna asta, în acest proces de curățenie a vieții, de eliberare de atâtea probleme este să cereți ajutorul. O părere în afară. Dacă voi nu mai găsiți calea de ieșire din acest haos, cineva din afară, imparțial, rece, distant, care nu pune la suflet nimic, poate vedea unde e prea plină agenda voastră și să vă ajute, nu să preia pe umerii săi, dar să vă ajute măcar să vedeți la ce puteți renunța sau de ce puteți scăpa mai întâi de pe această prea plină agendă de lucru pe care v-ați asumat-o săptămâna asta. Veți reuși până la sfârșitul săptămânii să faceți un pic de ordine și spre final să spuneți, uf, ce a fost mai greu, am trecut, să răsuflați, ușurați. Asta o să fie sentimentul pe care s-ar putea să-l aveți pe parcursul săptămânii dacă reușiți să vă eliberați de micul haos pe care poate singur vi l-ați generat pe aici, pe acolo, pe diverse planuri ale vieții. Taurii simt nevoia unei schimbări în această săptămână. O schimbare mai degrabă de decor decât altceva. Vreți să plecați un pic de acasă. Să plecați din mediul cu care erați obișnuit. Să schimbați job. Ideal ar fi și să plecați într-o drumeție undeva, într-o călătorie, măcar o ieșire prin oraș sau în afara orașului, să vă eliberați măcar câteva ore, dacă nu chiar o săptămână întreagă, să vă eliberați de ceea ce vă ține blocat acolo, în viața cotidiană. Veți vedea ce bine vă face o eliberare, chiar de câteva ori, așa cum spuneam, că vă veți întoarce cu bateriile remontate, vă veți reumplute, veți fi remontat, veți fi reîncărcat pentru orice va fi de acum încolo. Dar stând în continuare, în același mediu, în același decor, că asta ziceam la început, o schimbare de decor, făcând aceleași lucruri, împovărat de aceleași griji, nu se vor arăta căile. Și vă veți învârti în jurul cozii, căutând soluții iar și iar. Dar un pic, dacă ieșiți din aerul cu care sunteți obișnuit, într-un alt loc, veți vedea cât de ușor încep să se clarifice lucrurile, să apară soluțiile, încât dacă apare o persoană, o invitație, un telefon, hai cu mine la o bere, acceptați-o că va avea un efect emoțional, psihic, de orice natură, mental, de orice natură, va avea efectul acesta de eliberare, de deconectare, de uitare. Și vor apărea de acolo, vor da năvală ideile, soluțiile, căile de mers după ce vă veți întoarce în mediul normal pe care l-ați lăsat
acasă. Deci nu refuzați nicio ieșire, nicio invitație, plecați oriunde vedeți cu ochii, călătoriți, ieșiți în natură, acolo unde vremea vă mai permite lucrul ăsta, ca să vedeți ce efect fantastic va avea această cât de mică ieșire din programul cu care sunteți obișnuit. Gemenii au o săptămână dedicată iubirii, dar nu o iubire unul la unul, ci e o iubire de-a dreptul universală, să zicem așa. Reușiți să adunați în jurul vostru, dacă nu chiar voi sunteți mobilizatorul, un grup de persoane unite de același sentiment, de aceeași emoție, de aceeași capacitate de dăruire, de aceeași cauză nobilă. Puteți să-i spuneți muncă în folosul comunității, în, nu știu, gesturi caritabile, voluntariat, a îngriji pe cineva aflat în impas, un bătrân, un părinte cu probleme, un copil singur. Veți aduna în jurul vostru, ori pentru că voi sunteți în centru și toți ceilalți gravitează cu iubirea lor în jurul vostru, ori voi reușiți să adunați acest grup de suport pe marginea unui subiect ce are la origine emoția, empatia, afecțiunea, grija, protecția, ceva ce vine din suflet. Ori pentru că voi aveți foarte multă iubire de dăruit și privind în jur vedeți că mai sunt și alții, ca și voi, care vă seamănă, ori voi ați avea nevoie de cineva să vă ridice moralul, să vă încarce sufletul de lucruri bune, vorbe bune, laude, ca să redobândiți încredere în, să vă iubiți pe voi, mai bine zis, încredere în voi înși vă. Iubirea celor din jur, în cazul în care voi sunteți erou, în jurul căruia gravitează toate, ori iubirea voastră alături de ceilalți va face cuiva bine. Deci adunați-i pe cei care gândesc ca voi, simt ca voi, ca asta o să vă deschidă uși multiple în sufletul altora. Reușiți să câștigați încrederea, respectul multora datorită acestei fantastice iubiri pe care o aveți de oferit aproape pe tavă cui are nevoie. De-aia o văd mai degrabă ca pe o activitate colectivă cu mai multe persoane în jurul unei cauze ce are nevoie de această emoție majoră pe care voi puteți să o oferiți din plin, dar tot voi puteți să o și primiți. Sigur, se poate și asta. Pentru raci este o săptămână a marilor semne de întrebare, să zicem așa. Multe suspiciuni vă rod, multe îndoieli, multă neîncredere s-a infiltrat acolo în sufletul vostru, încât priviți în jur la oameni și nu aveți încredere în nimeni. Poate nu toți merită această atitudine rezervată și suspicioasă cu care i-ați putea trata. Poate unii chiar sunt oameni buni și sinceri și chiar ar merita să intre în viața voastră. Dar dacă cineva vă ridică semne de întrebare, aveți tendința de a generaliza și a spune că toți sunt așa. Sau reprezentantul unei idei vă va face ca toți oamenii care au o oarecare legătură cu acea idee să fie în aceeași oală. Greu să explic, dar dacă cineva a greșit și e blond, veți avea tendința să spuneți că toți oamenii blonzi greșesc exact ca acea persoană. E o metaforă, dar așa cum v-am spus într-un horoscop, îmi place să folosesc aceste metafore sau simboluri ca să nu mă refer la ceva anume. Încercați să nu puneți o etichetă pe fruntea unui grup întreg de unei categorii întregi de oameni doar pentru că reprezentantul acestei categorii vreodată sau săptămâna asta a greșit cu ceva, v-a mințit, v-a dezamăgit. Nu toți merită puși în aceeași oală și să-i numiți pe toți la fel ca pe acela. Mai degrabă încercați să-i cunoașteți și săptămâna asta s-ar putea să aveți surpriza să descoperiți că oameni cărora le puneați din start această etichetă nu sunt așa și ar merita cunoscuți mai bine. Nu vă bazați pe
imagini superficiale, ce vi se pare că vedeți la cineva, ci încercați să-i cunoașteți mai mult pe aceștia, să le dați șansa de a se explica, de a vă arăta ce gândesc, ce simt, ca să nu greșiți în interpretare, că s-ar putea unii raci în această săptămână să înțeleagă taman pe dos unele lucruri, ceva e alb, dar o văd neagră și invers. Fiți răbdători și să nu trasați la extreme lucrurile, ci să găsiți și zona aceea de gri, de mijloc, în care să puteți înțelege exact încotro merg lucrurile. Nici alb, nici negru, ci undeva la mijloc. Leii au o săptămână a relațiilor profesionale așezate pe primul loc. Dar sunteți într-un mediu în care, deși de obicei voi aveți ceva de spus, aveți mintea limpede, sunteți bine pregătit, acum parcă sunteți într-o turmă. Nu vă puteți manifesta așa cum ați dori. Ori sunteți redus la tăcere, ori libertatea de exprimare este foarte redusă, dacă nu chiar zero. Mereu aveți senzația că cineva vă pune un pumn în gură, că nu vă lasă să spuneți ce gândiți. Dar dacă v-ați uita în jur, ați vedea că nu sunteți singuri în situația asta, ci sunt mai mulți care trec prin același sentiment de reducere la tăcere. Poate ați nimerit într-un mediu profesional în care planează frica, o autoritate mult prea dură, un fel de despotism, de dictatură parcă este acolo și voi sunteți un simplu om în mulțime, dar care nu prea are voie să-și spună părerea, n-are voie să vorbească, n-are voie să se ridice pentru opiniile sale, drepturile sale, dar nu sunteți doar voi în situația asta, cam toți sunt la fel. Clar că devine frustrant, dar s-ar putea ca până la urmă voi, prin definiție, niște curajoși, niște militanți pentru drepturi, s-ar putea să vă ridicați în numele tuturor. Ceilalți tac și înghit multe, dar voi spuneți gata, eu nu mai pot să suport, am ceva de spus. Și s-ar putea să vă ridicați din mulțime și să rupeți interdicțiile alea care au fost puse de alții, altul mai puternic sau mai dur sau mai autoritar și să reușiți să spuneți ce aveți de spus. Că e o relație de cuplu în care simțiți că nu mai suportați unele lucruri și acum faceți un pas în față și o spuneți pe aia dreaptă partenerului, că la serviciu e această atmosferă de supunere, de nevoia de a tăcea mâlc, taci și suportă. Toate aceste locuri în care sunteți încorsetat de niște reguli nemeritate, toate aceste situații pe voi o să vă aducă la o stare de saturație și să vă ridicați pentru dreptul vostru de a vă exprima măcar părerea, dacă nu chiar de a trece la fapte și a schimba cumva regimul acesta autoritar în care vă aflați. Gândiți-vă pe ce plan al vieții nu aveți voie să vă exprimați părerea, pentru că exact acolo s-ar putea săptămâna aceasta să vă ridicați în picioare și să spuneți gata, stop, am și eu ceva de spus. Și să o faceți. Fecioarele au foarte multe de făcut în această săptămână, multe și mărunte, lucruri care pe voi nu vă deranjează, voi puteți să vă concentrați foarte bine chiar și la o agendă cu 100 de puncte. Trebuie să țineți minte o mulțime de lucruri săptămâna aceasta. Trebuie să apelați la memoria voastră foarte mult, că ați adunat acolo o grămadă de nume de persoane, numere de telefon, detalii, aspecte, prețuri, comparații. Puteți uimi pe mulți cu această fantastică memoria voastră, căci acum aveți ocazia de a umbla în hard disk acolo și să scoateți tot ce ați acumulat pe parcursul cine știe câtor luni, ani, unele amintiri sau nu amintiri, unele detalii
stocate acolo în diverse sertărașe, n-au mai fost folosite de ani de zile. E, acum vine ocazia de a umbla în ele și ori să fiți uimiți și zice, wow, eu știam lucrul ăsta de când îl știam și nu l-am folosit, ori doar să le treceți în revistă așa ca un inventar, faceți un inventar de cărți de vizită pe care le-ați adunat într-un sertar, de nume de persoane pe care le-ați cunoscut pe parcursul anilor, de informații pe care le-ați stocat acolo la un moment dat cu gândul că poate vreodată o să-mi trebuiască, sau obiecte pe care le-ați tot acumulat într-un pod și au început să cadă peste voi. Tot felul de lucruri pe care le-ați pus acolo cu gândul că va veni vremea să vă folosiți de ele, acum trebuie cumva trecute în revistă, arhivate mult mai clar, categorisite, ordonate și voi sunteți un specialist la capitolul arhivare și ordonare și asta trebuie să faceți și acum. Să le luați pe toate ușurele la bani mărunți, să vedeți ce păstrați, de ce aveți nevoie, că sigur sunt aspecte acolo de care nu mai aveți nevoie și eliberându-vă de ele, lăsați loc liber pentru altceva. Mult mai probabil să fie un moment de curățenie a emoțiilor, mai mult decât a informațiilor. Parcă a venit vremea să vă debarasați de relații care nu vă mai trebuie, de amintiri care, gata, sunt de mult stinse. Metaforic vorbind, e acel lucru pe care cred că toată lumea îl face la un moment dat, într-o listă de prieteni pe Facebook, să mai șteargă din ceea ce nu mai are nevoie. Că dacă n-ați schimbat o vorbă cu cineva de pe lista de Facebook niciodată, ce rost are să-l mai păstrați acolo? Ceva similar puteți trăi și în viața de zi cu zi, la serviciu, acasă, să scoateți din viața voastră niște aspecte, detalii, mici, mari, de care ar fi, că ocupă loc inutil acolo, în memoria voastră, în casa voastră, în inima voastră, și veți vedea dintr-o dată ce bine se reorganizează toate pe diverse planuri ale existenței. Voi, balanțele, sunteți săptămâna asta foarte atrase de artă, de cultură, de activități artistice. Poate a venit ocazia să mergeți la un concert cu totul deosebit, să vă arătați talentele, să ieșiți pe scenă dacă aveți astfel de veleități, pentru că sufletul vostru are nevoie de niște daruri pe care cel mai probabil arta vi le poate oferi. Ceea ce vă place vouă, la urma urmei. Dacă vă place muzica populară, vă veți duce la un concurs, concert de muzică populară. Dacă vă plac manelele, vă duceți să ascultați manele. Dar de acolo vă trageți voi seva. Asta o să vă facă pe voi fericiți la urma urmei. Și veți vedea că aveți alături o grămadă de alte persoane cu aceleași preferințe culturale, artistice, estetice. Ce vă place vouă și altora le place. Și asta vă apropie foarte mult. Sunteți pe aceeași lungime de undă. Poate vă alăturați unui grup, nu știu, mi-a trecut prin cap acum, unui cor. Vouă vă place să cântați și vă duce să vă înscrieți într-un cor, că tuturor le place să cânte. Sau într-un grup de dansuri populare sau de hip-hop, orice ar fi, dar care are la origine o plăcere, un hobby, un simț artistic, un simț estetic, adună la un loc mai multe persoane printre care vreți să fiți și voi, sau sunteți invitați, sau nimeriți, sau căutați cu ardoare să vă alăturați. Și asta vă ajută să vă împrieteniți foarte ușor cu acești oameni, să vă dați seama că ce vă place vouă și altora le face plăcere și asta să lege conversația, să lege mai bine prietenia acolo care vă adună la un loc. Puneți accent pe plăcerile personale, de hobby-urile personale, de preferințele, de gusturile pe care le aveți și împărtășiți-le cu alții ca pe aceeași lungime de undă. Nu vorbiți despre operă cu un prieten care n-are nicio treabă. Căutați tot pe cineva care iubește opera și veți vedea câtă fericire e și în voi și în cel cu care aveți acum ocazia de a împărtăși, iată, aceleași preferințe. Scorpionii,
Au o săptămână un pic neplăcută din cauza anturajului în care nimeriți de câteva ori. Nu înseamnă că toată săptămâna veți fi așa, dar voi aveți ceva pe suflet, tare ați avea nevoie să spuneți cuiva ce se întâmplă, dar nu aveți încredere în oamenii pe care îi aveți în preajmă. Când vă uitați în jur, parcă dați de oameni care nici nu aud că voi aveți o problemă, nici nu coboară urechea la suferința voastră. Parcă rămân inexpresivi, mască, reci, distanți la problemele voastre. Lucru care vă supără într-o oarecare măsură, că poate voi altădată ați fost alături de ei, poate voi altădată i-ați alinat, i-ați mângâiat, i-ați ascultat și acum când voi ați avea nevoie de același lucru, ei parcă nici n-ar fi acolo. E un egoism la urma urmei pentru mulți și lucrul ăsta s-ar putea să vă supere și mai tare, dar preferați asta să nu zică nimic, să rămână impasibil, decât să primiți de la ei lingușeală, falsitate, preferați, decât să vină cineva și voi să îi spuneți tot ce aveți pe suflet, să vă deșertați acolo tot sacul, tot noianul de probleme și acela să dea din cap așa că vă ascultă, că vă aude și el de fapt e cu totul în altă parte și voi ce ați făcut? Voi v-ați eliberat în fața unui zid fals, rece, mincinos sau unei imagini mincinoase, un om care doar cu prezența era acolo, cu sufletul deloc, cu mintea deloc și este total inutilă o astfel de destăinuire în fața cui nu trebuie. Așa cum sunați disperat pe un prieten să-i spuneți o mare problemă de-a voastră sau o mare bucurie, de ce nu, și acela închide telefonul ca și cum nici n-ar fi auzit. Nu de asta aveți nevoie. Nici de falși care zâmbesc și aveți impresia că vă aud, nici de impasibili, indiferenți, oameni reci, distanți, care nu, nici n-au auzit ce aveți voi să le spuneți. Deci nu prea primiți din jurul vostru prietenia, ascultarea de care ați avea nevoie. Încât mai bine țineți ceea ce aveți în suflet pentru voi, cel puțin săptămâna asta. Și binele, și mai puțin binele. Că nici bu la bucuriile voastre unii nu vor reacționa prea tare. Dar minte la motive de decepție pe aici pe acolo. Săgetătorii au o săptămână activă, dinamică, plină de acțiune, de mișcare, de confruntări, de idei. Dar trebuie să fiți atenți la un lucru săptămâna aceasta, că eventualele dispute care s-ar putea să se încingă pe aici pe acolo să fie o mare capcană pentru voi. Cineva s-ar putea să vă irite anume, de-al naibii, să vă aducă într-o stare de paroxism, de nervozitate, de agresivitate, ca să vă prindă cu ceva, să vă aibă cu ceva la mână. Vă duce cu toleranța pe buza suportabilității și după ce ați depășit limita, să vină și să vă judece și să vă reproșeze și să vă scoată așa în fața tuturor că uite, el e așa, deși voi ați ajuns așa într-un moment de maximă nervozitate, nici vorbă să fiți voi așa, dar a făcut în așa fel, v-a tot atras în cursă, în cursă, în cursă cu câte ceva ca să vă aducă la maximum posibil de nervi, de agresivitate, de supărare, de orice lucru care, bun, nu vă pune într-o lumină tocmai bună, dar anume, ca să vă aibă cu ceva la mână sau să se folosească de acel punct vulnerabil al vostru. Încercați să nu-i faceți pe plac. Dacă simțiți că cineva urmărește ceva, luați-vă măsuri de precauție. S-ar putea cineva să vă atragă într-un cotlon și să vă, metaforic vorbind, repet lucrul ăsta, să vă atragă într-un cotlon, el să iște un conflict, să umble așa la coarda sensibilă, să vă capete încrederea și nici nu știți cum stă cu telefonul pe după colț și înregistrează ceea ce aveți voi de spus, dar de fapt voi spuneți ceea ce el va obliga să vă spună într-un moment în care deja
Căpătați încrederea voastră, deja vă adusese pe pragul nervozității și pe urmă s-ar putea folosi de această pierdere a controlului de care ați putea da dovadă. Nu intrați în capcana nimănui, mai ales când e vorba de conflicte, de agresivitate, de nervozitate, de rivalitate, de adversitate, că tot ce v-ar putea pune față în față cu un contracandidat, dar la modul agresiv, de fapt, celălalt urmărește anume asta să vă aducă la furie, ca după aceea să se folosească exact de slăbiciunea asta. Deci, țineți-i la distanță pe cei care vă irită cu orice preț. Capricornii au ajuns cam pe punctul final al unui obiectiv măreț. Ați muncit mult. Ajungeți acolo. Sunteți acum pe ultima sută de metri, ultimele retușuri. E ca și cum ați construit o casă și sunteți la chiar ultimele finisaje și ultimele detalii exterioare ale acestei case. Normal că sunteți mulțumit de ceea ce se vede. A fost un efort îndelungat, serios, la care voi ați pus din greu umărul, dar dacă tot vă apropiați de final, dacă nu chiar e punctul, finish-ul total și în care spuneți gata, punct, s-a terminat, e, totuși ar trebui într-un astfel de moment de finish să vă gândiți cine a contribuit la nivelul la care ați ajuns. Sunteți în acel moment în care la film scrie the end, sfârșit, și curge genericul cu toți cei care au contribuit la acest film. Regizorul, scenaristul, dar și luministul, recuziterul, decorurile, toate persoanele care au participat la acel film apare pe generic. E, într-un astfel de moment ajungeți și voi săptămâna asta în care clar culegeți roadele, sunteți mulțumit că ați atins acel nivel, că s-a terminat cu bine, că ați încheiat acel proiect. Dar trebuie să treceți în revistă pe toți cei care au contribuit, într-un fel sau altul. Că sigur, aveți o listă întreagă de persoane cărora trebuie să le mulțumiți ca la Oscar, și mamei, și tatei, și bunicului, și regizorului, și tuturor. Puneți-i pe o listă, așa, pe un pomelnic pozitiv, bineînțeles, de recunoștință, că va conta enorm pentru aceste persoane să vadă că voi apreciați rolul pe care l-au jucat la un moment dat în obiectivul ăsta pe care, iată, acum l-ați atins și n-ați fi ajuns aici și probabil atât de sus, că pare să fie un succes, n-ați fi ajuns aici dacă cineva la început sau pe parcurs, cine știe în ce etapă, nu v-a ajutat, nu v-a completat, nu v-a sfătuit, nu v-a oferit un anumit suport. Nu trebuie să uitați pe nimeni. Stați un pic și chipzuiți cine a jucat un anumit rol în viața voastră legat de acest obiectiv și cumva arătați-vă recunoștința, iubirea, mulțumirea, satisfacția printr-un cuvânt, printr-un dar, printr-un mulțumesc că vi se va întoarce dublu înapoi la un moment dat. Și altădată va participa din nou o astfel de persoană când veți avea nevoie de cine știe ce alt mare obiectiv în perspectivă. Voi, vărsătorii, treceți printr-o perioadă un pic cam tulbure în plan cel mai probabil profesional. Imaginea voastră are un pic de suferit. Vă tot fulgeră și vă tună, cum se spune. Nu sunteți mulțumit. Și când munciți fără nicio tragere de inimă, nici roadele nu sunt tocmai bune. Săptămâna asta vă puteți aștepta la niște mici probleme la locul de muncă în care șeful să vă arunce niște vorbe, clienții să fie nemulțumiți, apar tot felul de acuze, mai mult sau mai puțin meritate, despre felul în care v-ați dus la îndeplinire treaba. Dar faptul că ați muncit fără plăcere, fără motivație, în niște condiții defavorabile, nu vă plăcea să faceți lucrul ăla, nu înseamnă că lucrați într-un mediu ostil, dar ceva nu v-a convenit la toată situația aia, nici rezultatele n-au fost pe măsură și normal, acum trebuie să fiți tras la răspundere un pic pentru acest lucru. Dacă ați fi muncit altfel și n-ați fi comis aceste mici sau mari greșeli pe parcurs, acum lucrurile ar fi stat altfel. Dar acum, dacă tot n-a ieșit tocmai bine, normal că cineva abia așteaptă să vă
taxeze cumva cu vreun calificativ. Nu trebuie să o luați ca pe un afront personal, mai ales dacă chiar recunoașteți că n-ați făcut chiar ceea ce trebuia sau ce puteați face mai bine și vă simțiți așa un pic împovărat de toată situația asta. Aveți de învățat, în schimb, din ce s-a întâmplat. Deci nu priviți la cel care eventual acum vă critică de parcă ar fi cel mai mare dușman și vrea anume să vă acuze, să vă critice, să vă judece. Nu o luați ca pe ceva, ca pe un atac la persoană, ci aveți ocazia de a repara problema aia. Dacă tot n-a ieșit bine, întrebați-l, dar cum ar fi trebuit să fac? Cum era bine? Că s-ar putea, întrebat, cel care acum v-a dat calificativul de slab, să vă arate, uite aici putea mai bine făcut, aici ai greșit, aici n-ai făcut tot ce se putea și să devină din judecător și din comisie de jurizare și la care nu vă dă nota de trecere, să devină profesor. Astfel încât stați cu urechile ciulite la cel care eventual acum vă critică și cereți-i părerea. Că s-ar putea să abia aștepte să-i cereți părerea. Dacă însă lăsați orgoliu să vă țină acolo închistat, s-ar putea să ratați niște informații foarte bune pe care această persoană, care acum vă trage un pic de ureche, abia așteaptă, cum ziceam, să vi le transmită. Mai bine întrebați decât să rămâneți cu o lacună și cu un suflet împovărat că cineva și-a permis să vă judece. Nu o face cu răutate, ci ca să vă ambiționeze să deveniți mai buni. Și în sfârșit am ajuns la pești, care au o săptămână tot cumva dedicată carierei, la fel ca și alte zodii despre care am vorbit, că la voi în carieră se tulbură un pic apele. Păreau foarte bine să meargă unele lucruri, păreau bine consolidate, imaginea voastră era bună, reputația bună, șefii erau mulțumiți, veneau laude de undeva, aprecieri. Nu aveați motive nici de îngrijorare, nici de teamă, nici de nemulțumire pe anumite planuri ale carierei. E, apare ceva la orizont care tulbură un pic apele. Nu se întâmplă efectiv, nu e un eșec, nu e un risc, nu e o problemă efectivă. E mai degrabă un cod roșu de furtună. Avertismentul. Ar putea să se întâmple lucrul ăsta dacă nu luați niște măsuri de precauție din timp. Primiți un avertisment. Există un meteorolog acolo de serviciu care vă spune: bun, toate sunt bune și frumoase acum, dar ar putea să treacă un uragan pe lângă tine în această săptămână și să destabilizeze ceea ce momentan pare bun. E, asta trebuie să faceți voi, să vă luați măsurile de precauție ca să treacă uraganul ăla fără să vă afecteze. Și asta poate să însemne să vedeți ce n-ați făcut bine, repede, să reparați. Dacă vă știți cu musca pe căciulă, repede să interveniți și să restabiliți adevărul, ordinea, corectitudinea anumitor lucruri. Nu știți ceva, puneți mâna repede și învățați lucrul ăla. Că acest avertisment vă spune că dacă nu interveniți de urgență, într-un fel sau altul, uraganul ăla vine și vă prinde pe picior greșit cu obloanele nebătute în cuie, cu copii în ogradă, cu rufele pe sârmă și nu mai rămâne nimic după ce trece. În schimb, știind că vine, voi puteți lua măsuri imediat, puneți copiii la adăpost, închideți ferestrele, vă duceți în subsol și uraganul a trecut și nu vă atinge. Profitați de această șansă de a lua măsuri din timp, indiferent ce ar însemna ele, gândiți-vă ce ar putea să însemne în viața voastră, profesională sau nu musai, poate fi vorba și de alte planuri ale vieții prin care un mic pericol poate să apară, dar care poate fi cu brio depășit dacă aveți prudență, cap, spirit prevăzător și mai ales dorința de a repara acel lucru, fără să o luați ca pe un afront, ca pe un eșec sau că cineva ar avea ceva cu voi. Nici vorba de așa ceva. E spre binele vostru că cineva vă avertizează că undeva există un punct nevralgic. Și dacă luați măsuri,
Totul va fi bine și nu veți fi afectat de furtuna aceea care va trece razant pe lângă casa voastră.